Astăzi Dumnezeu are un mesaj special pentru tine și spun lucrul acesta datorită felului în care l-am primit, pentru că a fost într-un mod mai puțin obișnuit decât de obicei. De câteva zile am cerut Domnului să-mi dea un cuvânt cu privire la următorul mesaj și nu am primit nimic până aseară. Ieri după masă, înainte să ies până în oraș, am găsit pe o comodă la intrare un cartonaș cu un verset, ceea ce nu-l văzusem până atunci, și pe versetul acela era scris că Avram a crezut pe Dumnezeu și Dumnezeu i-a socotit lucrul acesta ca neprihănire. Și cuvintele astea, Avram a crezut pe Dumnezeu, parcă mi-au ieșit în relief și nu mi-au dat pace și le-am luat cu mine și am meditat asupra lor. Și aseară, înainte de a merge la culcare, am luat caietul dorind să scriu un mesaj pe baza acestui verset. Și de ce spun că e ceva deosebit și cred că e special pentru tine din partea lui Dumnezeu? Deoarece în momentul în care am început să scriu, nu m-am oprit până ce nu am terminat. A fost ca și cum Dumnezeu îmi spunea scrie, ca și cum îmi dicta tot ceea ce am descris, și de aceea vreau să transmit mesajul exact așa cum l-am primit, fără să scot sau să adaug eu alte cuvinte și mă rog ca Dumnezeu să te cerceteze prin acest mesaj. Și deși e mai neobișnuit, am ales să ascult de Dumnezeu și să-L duc mai departe. Așa că Avram a crezut pe Dumnezeu. Tu mă crezi? Crezi ceea ce îți spun? Crezi cuvintele și promisiunile mele? Crezi că am cel mai bun plan pentru viața ta, deși ochii tăi nu pot să vadă nimic? Crezi fiecare cuvânt pe care l-am spus când am fost pe pământ? Crezi că în mine ai totul de plin? Crezi în harul și puterea mea de a ierta orice păcat? Crezi cu adevărat că eu sunt destul pentru tine? Prea ușor te lași clătinat într-o parte și alta de vorbe, păreri, chiar propriile idei, dar eu vreau să iei cuvântul meu și să-l crezi în totalitate. Crezi că te iubesc și mi-am dat viața pentru tine? Dacă am murit în locul tău, de ce trăiești doar așa și nu mi oferi locul care mi se cuvine? Eu nu mă mulțumesc cu locul 2, eu nu mă mulțumesc cu rămășițe. Eu sunt un Dumnezeu gelos, care te vreau să fii doar a mea, cu gândul, inima, întreaga ființă dedicată mie, ca eu să pot să te modelez și să te aduc în starea dorită de mine. Cât de mult crezi în mine? Ai atâta încredere în unii oameni și părerea mea nici nu contează uneori pentru tine. Atât e nevoie ca să ajungi la o stare după voia mea, credință, să crezi în mine, să crezi că ceea ce eu am pentru tine e cel mai bun. Să fii dispusă să-ți abandonezi toate planurile și ideile prin care te crezi stăpână pe situație, să mă alegi pe mine mai întâi și nu la urmă, dacă lucrurile n-au ieșit așa cum îți plănuiai. Azi te întreb, cât de mult crezi în mine? Cât de mult mă crezi pe cuvânt? Răspunsul la această întrebare îți va croi întreaga viață. Vei trăi o viață mediocră, controlată de puterile tale, sau vei trăi o viață prin credință, supranaturală, dar cu mine la cărmă, și îți promit cea mai minunată experiență și călătorie în doi. Trebuie doar să mă crezi pe cuvânt. Atât. Iisus. Nu știu pentru cine e acest mesaj, dar mă rog ca prin el Dumnezeu să te cerceteze și orice domeniu din viața ta în care crezi că acest cuvânt a avut influență, fie să-l corectezi, fie să-l aduci și să lucrezi la potențialul tău maxim.